10 zile de concurs, în care s-au jucat 114 meciuri, 250 de gemuri, am reușit să încheiem ediția cu numărul 7 a celui mai important turneu de tenis, turneu al oamenilor de afaceri din Brașov. Nu o să vă țin mult, pentru că avem mai multe etape în seara asta. Caut un bugetel ca să nu sarbe ceva mai greu un piculeț. Vreau să mulțumesc pentru implicare și sprijinul acordat în organizarea acestui turneu. Sponsorului principal, Chiriac Auto prin Gata Auto Brașov. Sponsorilor Baza de Tenis Olimpia, Eurojobs România, OM Travel, Delaco, Amba Product, Sergiana Poiana Mălului, Novapan, Multipol, Ivoden, Din, Amco Advertising, Amica, BCR, Shopping Center, Contact, Pensiunea Curtea Brașoveană, Berea Duga, Club Vilabran, Evans Design, partenerilor media 7S, Mix TV, Radio Brașov, Radio Special, Radio Impuls, Transilvania Express, Monitorul de Brașov, domnului director de concurs Șerban Nicolae, domnului arbitru principal Vadu Adrian, tuturor jucătorilor și colegilor mei de la Diversitate, încă o dată, mulțumesc tuturor pentru că ați reușit să formați o combinație din care a rezultat o organizare foarte bună, un sfârșit foarte bun la acest eveniment, care, sigur, fără implicarea dumneavoastră, ar fi fost îngreunată și mai puțin frumoasă. Vă mulțumesc și o seară plăcută în continuare.